la scena balconului, da? Du-te și urcă-te în balcon. Păi, unde să mă? Suică, ești la niciun balcon. Hai, Cucuța, că nu am timp de pierdut. Păi, unde să mă sui dacă ești la niciun balcon? Draga mea, deci, în teatru modern, nu mai aveam nevoie nici de decor și nici de precuzită, că nu ne mai dau ăștia bani, înțelegi? Uite, imaginează-ți că acolo sus e un balcon. Ne-am imaginat! Da? Te-ai imaginat? Da. Ei, acum du-te și urcă-te în el! Păi, cum să mă sui în el dacă e imaginat? Te prefaci că te urci. Mă prefac? Da. Dar ce faci? Păi, cum și fac? Nu mă vedeți că m-am urcat în balcon? Nu. Cobar. Uite, aici. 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 Aici este balconul. Acum intră Romeo. Romeo! Da, unde e Romeo? O zis că nu vine azi. S-o străca la portă, dacă o bău nu usca hapea. Nu! Deci știam eu că nu trebuie să pun Shakespeare la ruginoasa. Adică, dar de ce să pune Shakespeare la ruginoasa? La Shakespeare la ruginoasa? Mai prost acum, la sac? Nu, domnișoară. Nu-i vorba de asta. Dar mă omoară accentul ăsta al tău. Julieta cu accent de moldovean. Păi, adică cu accent de moldovean, dar și... De unde era Julieta asta? De unde știți că Julieta ne avea neamul la noi, din sat, la Rugiroasa? De unde era? Din Verona, Italia. Verona? Da. Italia. Dar de-a cui era Verona? Numele de familie, domnișoară. Capulet? Dar nu-i ghiri de rog. Că trebuie să fie dintr-un neam de rog. Că nu mai știi iau de plinitate. Nu, Ioana, gata. Deci, începem, ia-ți rolul și hai, spune replica. Tata nici nu știe flori. De la mine din grădină. Dar tu primăvara am mici la el. Și o pâinică bună. Ioana, gata. Romeo, deși ești tu, Romeo, te leapă de nume și de tată. Deși nu te înduri, iubire, ciuranga, și-am să mă rup de mie de capuleț. Romeo. Cu pasiune, Ioana, cu pasiune! Îl iubești? Vrei să fugi cu el în lume? Asta trebuie să simt de la tine, înțelegi? Îl iubesc? Da! Îl iubesc? Romeo, deși ești tu, Romeo, te leapă de nume și de tată, deși nu te îndur, iubire jurăm doar și-am să mă rup de-ai mei de capuleț. Romeo! Nu așa zic și eu! Nu! Normal că nu zici așa! Treci acolo ca să vezi cum ar trebui să sune! Romeo! De ce ești tu, Romeo? Te leapădă de nume și de tată. De ce nu te înduri? Iubire, jură-mi doar. Și-am să mă rup de-ai mei, de Capuleț, Romeo. Ai simțit? Ai simțit pasiunea mea.
Dragostea mea față de Romeo. Am simțit-o inima asta. Hai, Ioana, că deja mă enervez. Eu acum am fost Julieta. Cum tu imaginează-ți că eu sunt Romeo? Ghini, mi-am imaginat. Iubite, zim și mă botez din nou. Și numai voi în veci să fiu Romeo. Păi nu, Ghini. Cum adică n-a fost Ghini? Eu sunt regizorul. Eu zic când e Ghini și când nu-i Ghini. Păi n-ai zis, matale, când teatru românesc îi puteam imagina orice? Da. Uite, eu mi-am imaginat că Romeo era de la noi, din sat, de la rușinoasa, la ce din Moldovea. Nu. Ioana, spune replica și te rog, încearcă și spune fără accent. Eu sunt Romeo și spui mie fără accent. Fără accent. Da. Romeo! Deși ești tu, Romeo, te leapădă de nume și de tată, deși nu te îndur, iubirii jurăm doar și-am să mă rup de miri, de căpiuleț. Romeo! Iubite, zim și mă botez din nou și numai voi îmi vești să fiu Romeo. A fost Ghini? Da. A fost foarte Ghini. De fapt, cred că am dat lovitura. Shakespeare la ruginoasa cu accent moldovenesc. Ia-i dă și Ghini, îmi pare. Auziți? Dă-mă puteți da jos? Cred că are o din alțămii.